Salut! Știai că unele combinații alimentare pot face digestia mai ușoară, iar altele un dezastru total? Hai să vedem împreună câteva reguli simple, dar esențiale. Regula 1. Fructele se mănâncă singure. Dimineața, pe stomacul gol. Da, asta înseamnă că fructele din salata ta cu pui nu sunt cea mai bună idee. Regula 2. Pepenele este antisocial. Se mănâncă doar cu pepene. Îl combini cu altceva? O să regreți. Regula 3. Fructele și legumele nu se combină. Da, știu. Sună ciudat, dar sistemul tău digestiv îți va mulțumi. Regula 4. Proteinele și carbohidrații nu sunt prieteni. Dacă vrei energie și o digestie bună, nu combină nuci cu pâine sau carne cu cartofi. Regula 5. Germenii și nucile nu sunt o combinație fericită, exceptând câțiva rebeli precum vlăstarii de brocoli și lucernă. Regula 6. Toți carbohidrații merg bine cu verdețuri. Deci, dacă ai o porție de quinoa, combină-o cu legume, nu cu carne. Regula 7. Roșiile sunt fructe. Și surpriză! Nu se pun în salată. Merge doar cu avocado, ceapă și usturoi. Fără ulei. Regula 8. Nu bea apă în timpul mesei. Așteaptă 20-30 de minute înainte sau 1 oră și jumătate după masă. Și ultima regulă, dacă mănânci produse animale, nu le combina cu carbohidrați, adică fără carne cu cartofi sau pâine. Respectă aceste reguli și digestia ta îți va mulțumi. Dacă ți-a plăcut, dă un like și distribuie.